Dragile mele, deoarece este foarte cald, roșiile în solar, în grădină, se coc foarte repede, dragile mele. Vedeți și roșii cherry și celelalte roșii. Deci, eu, dacă mă duc în solar, la 2-3 zile se coc roșiile și le adun. Fac bulion, fac zarzavat sau le pun așa la conservat pentru iarnă. Vedeți aici, în aceste sticle, vedeți? Am pus roșii, vedeți, roșii mari, deci roșii inima boului. Am pus un pic de apă, am clocotit-o, am dat peste ele, le-am curățat de pieliță, apoi le-am pus în aceste sticle și am pus un picuț de sare și le-am fert la baie mare. Vedeți? Și se conservă foarte, foarte bine pentru iarnă. Vă spun sincer că uneori, iarna chiar poți să faci salată din ele. Deci, scoți câteva roșii de aceste pe care se mențin întregi, pui un pic de ulei, pui un pic de ceapă, un castraveciori și ai făcut salată. Este o salată minunată. Dar pui un pic de sare. În aceste sticle pui și un pic de sare și dacă nu au suc suficient în momentul în care le-ai pus în sticle, poți să mai adaugi și un picuț de apă. Și sunt minunate, nu trebuie conservanți, nu trebuie absolut nimic, deoarece sunt fierte bine și dacă capacele trebuie să fie automat noi, capacele să fie bune, etanșe, dacă nu intră aer, se păstrează foarte bine, nu trebuie nici aspirină, nici conservant, absolut nimic. Aceeași poveste și cu aceste roșii șere, vedeți cât de frumoase sunt. La fel, același lucru, deci zilnic se coc foarte repede. Și, vedeți, sunt și roșii galbene și roșii roșii. Sunt foarte frumoase, foarte aspectoase. Aceste roșii galbene sunt foarte drăguțe, îmi plac foarte mult. Ei, aceeași poveste, numai că diferența este că acestea nu le depujim, rămân întregi, le spălăm bine, le punem în borcane, punem un pic de sare, adăugăm un pic de apă cu căpăcelele noi și le fierbem la baie mare. Acum le-am fiert, aseară le-am fiert, le-am ținut în apă până dimineață. Dacă nu, puteți să le scoateți din acea apă clocotită și le întoarceți cu borcanele cu gura în jos și puneți o pătură, puneți ceva deasupra lor, la cald, la pat cald și le lăsați până dimineață. Eu le-am lăsat chiar în cratiță să se, la aceeași temperatură, ca ele ușor, ușor să se răcească apa. Și au ieșit foarte bine. Acum le duc frumos în beci și asta e. E bine să adunăm zilnic aceste produse, facem câte puțin, deci nu este muncă multă. În momentul în care facem câte puțin în fiecare zi, iar la iarnă, când mergem în cămară, când coborâm în beci, vedem rafturile pline, e o minunăție. Deci ne bucurăm foarte mult de rodul muncii noastre. Acum vă pup și vă doresc o zi binecuvântată. Vă pup, mama dulce!